Bun, salutare toată lumea, sunt Andrei și bun venit la un nou episod de Minecraft. Aha, Minecraft. Parcur cu Gabi. Hai să-i dăm drumul, Gabi. Și ca să știți, nu o să mai fac și partea a doua din parcurul 25 pentru că am încercat să filmez o groază de duble, n-am reușit. Și pentru că n-am reușit, am zis fuck that, bro. Nu mai bat capul. Și na. Am trecut. Primul nivel a fost easy, din prima trecem. Cred că trece toată lumea. Cred că parcursul ăsta va fi foarte... Oh my god. Na, nu știam că trebuie să dai capul. Păi toată lumea l-a trecut pe unul. Ok, am trecut. Ok, episodul ăsta cred că nu va fi scurt deloc, pentru că o să mai facem un parcurs, că ăsta, din câte văd eu, e easy peasy. Păi am zis că te aștept. Păi și atunci. Ok, te-am văzut. Nivelul ăsta e puțin mai greu, dar... Nu e greu, trebuie doar să știi acolo la fel. Ba, nu chiar, sunt săriturile de 4 blocuri. Da. Oh my god, oameni buni. Da? Arătai. Oh my god. Scuzați, oameni buni. Acesta a fost bunicul meu. Uite-te la mine, frate. Te uiți? Bă, nu mă vezi? Pot. Am terminat parcurul. Am terminat parcurul? Stai, eu nu sigur dacă... Stai, eu filmez? Da, filmez. O, 2 minute, 3 minute la parcurul ăsta, lol. Și ce face Sain dacă apăs pe el? Da, fac. Apasă doar click dreapta. Doar apasă așa. Nu poate să ne Da, lol. Hai. Deci hai la următorul parcurs. Hai la parcurul 37. Că e nou. Da. Eu n-am speed-ul așa de mare. Pentru că... Bă, deci sunt prea mulți. Și face lag? Sau? Episodul ăsta aș vrea să termin și parcurul 37. Și după ce îl termin să închei. Știi cât de multe e? Eu l-am terminat, dar știi cât de mult, câte miliune sunt? Parcă sunt o grămadă de filele. Tu de-abia cu afli? Eu o să închid playerii. Mă închid și pe mine? Stai că închid și atunci. Și facem concurs cine termină primul? Sau level 1. Nu. Tot parcurs, frate, că dacă facem concurs, îl facem ca lume. Am cred. Am terminat. Wow, ce lag am avut. Nivelul 1 l-ai terminat? Ești easy level 1, da. Pe mine mă încurcă speed. Cam 3, normal, bagă-ți pe normal. Foarte, ce lag am. Ok. Ăsta e nivelul. În primul nivel. Am terminat. Nu, că eu sunt deja la level 2. Ăsta e level 2 sau e la level 1. Acum.
Ha, și eu sunt la level 2. Mă vezi? Și eu te văd. L-ai trecut. Ai jump când vrei să faci. Easy parkour. Eu l-am terminat cu primul. Yes. Aha. Avea să pui odată shift-ul, dar dacă nu pui shift, cazi. Cineva poți să-l termini. Nu înaintea mea. Unde? Spate. Ok, cine nu poate să-l facă? Nu. Frate, eu ce sărituri. Îți dă e bine că îți dă și speed, Băi, dacă nu îți dătea speed, știi? da. Dacă nu îți dătea speed, adică nu puteai face unele sărituri, că unele sunt chiar de 5, dacă speed-ul te ajută, frate. Dar dacă faci și normal, mamă, perfect, frate. Eu sunt pe 98. Pe 98 și cu speed 4, parcă ești pe Quake Pro. Și nu te mint. Am căzut. Ok. Deci, folder cu texturi, o să vi-l dau. Mamă, iată. Deci folder cu texturi o să vi-l dau 100 la 1000, la tot ce vreți, la 10 abonați. Și mie dai. Ți-l dau când o să-l pun pe YouTube. De ce? Că de-aia. Acum dai și mie YouTube. Păi intră pe dorie, stai, nu că o să vadă oamenii și o să aibă texturile și nu vreau să le aibă și ei înainte să le dau eu. Acest episod va apărea sâmbătă, eu miercurea nu o să am niciun episod pus, adică eu le filmez toate miercuri și miercurea nu o să-l pun pentru că na. Nu cred, dar poate cădeam. Ai căzut de fapt. Nu. Doare mâna. Nu! Am terminat. Nu! Doare mâna. Bă, mă aștepți? Ok. Deci, eu o să-ți dau bloc pe YouTube ca să nu iei folderul. Ok. Cât aia, că vreau eu. Probleme? Vreau să trec aici, e concurs. Bine. Și la fel o să fac și eu concurs. O să fac și eu concurs cu tine, de care am research pe curs și care nu. Și tu nu o să le iei. Și crede-mă că am multe texturi, am peste 200 de texturi în resource pe ăsta. Sigur, sper să cazi că... Mamă, celălalt îmi face bulinele astea. Yes! Yes! Trecut? Nu. Ce? Sunt bucuros Ce? că faci lag și n-ai cum să treci. Oh, deja am trecut la level 1. De mult ai de urcat. Bălobește, mama, Bradu. What? Lo! Cristelnița. Haide, văd. Împălăbește, mama, Bradu. Și tot ce-i mai mult până. Haide, mă, să... Au, uite, acolo. Curceam, mă, de parcur împuțit. O să donez pe Play pentru flyer. O să trec mult mai repede parcurul cu fly, frate.
Dau 10 euro cu plăcere, frate. Nu dau bani nici pe CSGO, dau bani pe Fire, frate. Oh my god! Nu te enerva, asta e ca treaba. Am adus. Ne. L-am părțit. Ok, let's go. Parcurul ăsta e dezastros. Trebuie să mergi o grămadă. Tu termini. Și n-am cum să te mai întrec. Cât de multe până o să merg? Deci sunt 3-4 de astea până full. Bine că am speed, dar totuși. Unde cum mergi? Asta a doua oară. Deci dacă cad acum mor. Mor. Ce mai? Mor șmechere! Yes! Ai reușit? Ești la pesuri? Eu sunt la chet, căcatul ăla de chet. Ce juc. Ce juc i-am dat la pisoi. Eu n-am primit nojea. Am zărit peste aia cu nojea. Și eu știu la fel așa. Am căzut. Am căzut? Am căzut de la aia cu nojea. Capul tău, Andrei. Care mâna? Mai e o dată. N-a păsat pe câtrele și în continuu pe WD. Deci dacă cad aici, eu mor, deci frate, mor. Mă, nu știu, mă doare mult. Finish? Nu, asta. Nu știu că e finish. Am trecut. Finish. Finish. Concursul... Acum tot nu primești textura. Folderul. Oricum nu-l primești. Peste 200 de texturi nu vor fi la tine. Da. Și a mea e bună să mă faceți acum ofticat și nu, chiar nu sunt, dar nu primește. Pentru că, fuck yeah, bitches! Să mă... Ok. Ok. Eu mă duc la... Bine. Dacă nu vrei nici măcar la finish să mă aștepți. Nu, da, cât să te aștept, Andrei? Hai, vii? Fii. Ești la aia așa colorat? Sunt la pisică. Exact. Departe. Da, departe, pe naiba. Mori în chinuri, parcurule! Scuzați pentru reacția mea de distrus. 13 minute am filmat. Ai, ce la gata, aici la finish. Ești acolo, mă, la color? Atât treci, sigur. Doar acum pe aici doar câtrele și W? Yep. Da? Nu. Sunt la palea. La pisică. De pisică. Ce, nu știu unde e pisica? Eu nu știu ce pisică. Doamne, pe bune, nu știi pisica aia? Nu, eu doar trec de. Tu nu te-ai spânjuri. Spânjur. Pe bune. Eu vezi că... Uite, bă, că e George. Georgica? Double. Dar nu se aude microfonul, nu? Când
bași tu live-ul? Live o să bag la 10 abonați. O să dau, când o să dau folder. Ce? Poate Leo. Ela. A răspuns. A răspuns? Bă, filmăm! Și-am închis Minecraft. Lol. Acum fă parcurs doar capăt. Da, nu mai poți și de asta. Că dacă poți, ai face-o. Îmi doare mâna și cum. Da. Sigur, pe mine nu mă doare. Cred că odată aia e. Aia e. Da, lasă, frate, că la și nu primesc texturi. Și apropo, reluăm concursul. Care începe primul. Ce? Ești deja conectat? Ce? Ești deja conectat la set. Da. Cred că a intrat cineva cu Leganor. Mamă, deci nu te trebuie. De ce nu mai poți? Deja conectat la set. Băi, nu intru pe început. Mă întreb cine s-a conectat. Tu. Băi, ieși. Nu ies. De ce? Știu tu de ce. Că n-ai vrut să mă aștepți, frate. Da, când mă aștepta... O să stai pe break. Mersi. Acu e contul meu, mersi. Nu e contul. Nu zi-l dau. O să schimb și parola. Zi-l dau. De ce erai la bă? Pentru că știi tu ce mi-ai făcut. De ce? Omul n-are voie să treacă. Da. Nu n-are voie. Bă, dar eu sunt Leganor. Ba nu, eu sunt acum. Sunt pe NCX și merge. Pe NCX, dar pe Play nu. Tot merge NCX. Da. Stai să mă bag și eu. Să vezi cum te scoate automat. Hai să vedem. Da. Nu mă pun la minte la toți. Eu prost. Da, eu, fix eu. Da, fix eu, mă. Ok, oameni bună să schimb acest de 98 o să-l schimb fovul în acesta. Pentru că o să mă ajute mult. Nu se vede așa pixel. Am luat 18 minute deja. Gabi? A închis. A închis, prostul. George? Georgica? Alo? George? Alo? Gigele? Giuc? Șeful? Nu te auzi?
nu te auzi. Da. Că abia ieșit. Că retard. Deci o să ați văzut Skype-ul prietenilor mei, nu e problemă. Oricum o să vă dea cerere, o să le spun. Ok, oameni buni. Aproape am terminat parcursul. Am filmat. Stați o secundă, îmi pare rău că na. 21 de minute. O să se uploadeze foarte greu acest episod. Oh my gosh. Scuzați. M-am pus nițel pe mut. Îmi trece la mine în cameră, sorry. Ok. Deci, asta, cum se numește? Textul se numește Contraspec. E foarte fain. Contraspec-ul. Uitați așa, arată un goldul de unul dintre oruri. Aceste ori la mine cel mai mult la textură și săbile. Ok. Am luat vreo 20 de minute. Îmi pare rău. N-am chef să mă risc acum. Fain e făcut parcurul. Ok. Oh my! Leganor! Uitați-ne! He, uitați pe cine avem aici! Leganor 95!
Deci am câteva cuvinte să vă spun. Deci, salutare toată lumea, eu sunt Andrei. Ignorați-mă, sunt încă retardat. Și am câteva cuvinte să vă spun și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare, nu uitați să dați like și un share și un coment. Bye bye!